3. Spiritualitatea ortodoxă și participarea omului duhovnicesc la viața semenilor. Circulă opinia că spiritualitatea ortodoxă îndeamnă la un indiferentism față de viață, la o retragere din desfășurarea ei, la un eschatologism prematur. Părerea aceasta este cu totul greșită. În special, Sfântul Maxim Mărturisitorul a scos în evidență mișcarea creației zidite de Dumnezeu și necesitatea oricărui om de a participa la această mișcare, dacă vrea să ajungă la desăvârșirea reprezentată prin unirea tainică cu Dumnezeu. Căci mișcarea este menită în general să ridice pe om la un nivel de mai mare bunătate și la desăvârșire. Sfântul Maxim Mărturisitorul formulează într-un fel care este propriu ideea unui dinamism al creației. Răspunzând la întrebarea egumenului Talasie, în ce sens spune Iisus Hristos despre Tatăl Său că lucrează, odată ce în cele 6 zile ale creațiunii a terminat de adus la existență toate categoriile de ființă din care se alcătuiește lumea, el zice: Dumnezeu, isprăvind de creat rațiunile primare și esențele generale ale lucrurilor, lucrează totuși până azi, nu numai susținând acestea în existență, ci și aducând la actualitate, desfășurând și constituind exemplarele particulare date virtual în esențe, apoi asimilând exemplarele singulare particulare cu esențele universale, până ce, folosindu-se de rațiunea cea mai generală a ființei raționale, sau de mișcarea exemplarelor particulare spre fericire, va uni pornirile de bunăvoie ale tuturor. În felul acesta le va face să se miște armonios și identic între ele și cu întregul, cele particulare nemai având o voie deosebită de a celor generale, ci una și aceeași rațiune contemplându-se în toate, neîmpărțită de modurile de a fi și de a lucra ale acelora cărora li se atribuie la fel. Prin aceasta se va arăta în plină lucrare harul care îndumnezeiește toate. De fapt, lumea ni se prezintă într-un proces de necontenită parturițiune eschatologică, cum zice Maurice Blondel, în care fiecare parte este determinată de întregul univers, determinând la rândul său întregul, și fixitatea relativă a ființelor comportă o desfășurare ale cărei faze multiple nu pot fi izolate unele de altele fără grave riscuri. Scopul ei, cum spun Sfinții Părinți, este să scoată la iveală spiritul îndumnezeit. De aceea, această desfășurare solidară nu se produce numai în sistemul închis al ordinii fizice, ci ea influențează și existența spirituală a ființelor personale, precum faptele acestora, generate de idei și de sentimente, influențează desfășurarea fizică a universului, precum se influențează și aceste persoane între ele. Cu un cuvânt, ordinea spirituală și fizică a lumii create se desfășoară solidar printr-o interinfluență care circulă în tot universul. Astfel, fiecare persoană este responsabilă de desfășurarea întregului univers fizic și spiritual. Cel mai mic gest al nostru pune lumea în vibrație și modifică starea. Totodată, existența fiecarei persoane, ca și a fiecărui lucru, este mereu în funcție de convergența factorilor produși de desfășurarea întregului.
Acțiunea fiecăruia, cât de infimă ar fi ea, provoacă rezistențe sau reacțiuni, suferă presiunea universală pentru a se insera în univers, refulează în oarecare măsură și domină această greutate a universului. Deci, niciodată acțiunea noastră nu se înfăptuiește într-un cerc absolut închis. Dar această desfășurare nu se face la întâmplare și nu este fără țintă. Nu se poate face cu lumea exterioară orice, numai ținând seama de posibilitățile și legile naturale din natură, omul și-o poate aservi cu folos. Modelarea naturii pentru scopurile omenești este prefigurată în ea însăși. Nu o brutalitate imediată, spune Blondel, poate pune stăpânire pe forțele naturii. Descoperirile presupun un tact inventiv sau chiar divinator. Nu numai omul a modificat fața pământului, ci și opera omului s-a adaptat secretului puterilor naturale pentru a și le adapta mai bine. Această acțiune cuceritoare nu se explică decât printr-un fel de conubium între aspirațiile propriu și resursele infuze în universul în care noi ne scufundăm ca un punct. Adevărul acesta l-a formulat de mult, în termeni și mai proprii, Sfântul Maxim Mărturisitorul, când a spus că în universul creat sunt ascunse rațiunile divine, iar misiunea noastră este ca, prin acțiunea noastră condusă de rațiunea din noi, să facem să iasă deplin la lumină aceste rațiuni și armonia dintre ele, care le subordonează unei unice rațiuni majore. Civilizația tehnică, descoperând rând pe rând energiile naturii și legile de utilizare a lor, scoate la iveală tot mai multe din aceste rațiuni și tot mai vaste conexiuni între ele, iar gustul de armonie și de estetică al diferitelor civilizații, modelând natura ca mediu al omului, face ca aceste rațiuni să se răspândească peste fața lucrurilor ca o lumină. Nu putem ști până unde permite natura o asemenea desfășurare. Dar întrucât atât lucrarea spiritului uman care născocește, cât și mișcarea fizică din lume sunt prelungirea voită pe plan creat a neîntreruptului și veșnicului act al rațiunii divine, am putea spune că desfășurarea lumii pe linia descoperirii rațiunilor din ea va dura până când va voi Dumnezeu să o țină în existență și numai în cadrul armonios în care se află aceste rațiuni în logosul divin. Prin faptul că în rațiunile din lucru se reflectă logosul divin, drumul pe care trebuie să-l facem noi până vom descoperi și înțelege prin aceste rațiuni rațiunea divină nu poate fi definit, pentru că nu putem preciza un termen al desfășurării lumii cu toate posibilitățile ei. Dar dacă scopul acestei desfășurări este ca omul să vadă tot mai mult razele armonioase ale rațiunii divine răspândite peste fața lumii, țâșnind din sânul lucrurilor, este vădit că omul nu trebuie să producă între aceste rațiuni o imposibilitate de coexistență, prin poluare, prin epuizarea energiilor, etc. La această operă, dirijată de providența divină, dar înfăptuită prin ființele create conștiente, este obligat fiecare să participe. Spiritualitatea creștină, departe de a dispensa pe cineva de această colaborare, o impune fiecăruia ca o condiție sine qua non pentru a ajunge la desăvârșire. De la Evagrie Ponticul sau chiar de la Origen și până la Sfântul Maxim Mărturisitorul și mai departe, credinciosul care vrea să dobândească desăvârșirea înainte de a ajunge un gnosticos,
Trebuie gnosticos, adică un cunoscător, trebuie să fie un practicos, adică să fie un om practic. Căci nu se poate face cineva capabil să vadă rațiunile din lucruri și prin ele pe Dumnezeu cuvântul, dacă nu s-a dedicat întâi filosofiei lucrătoare sau împlinirii poruncilor, între ghilimele. Desigur, împlinirea poruncilor nu constă numai într-o activitate îndreptată asupra naturii, ci într-una care are în vedere și pe semenul nostru și pe noi înșine. Noi nu avem misiunea de a desfășura numai latențele situate în natura fizică, ci și pe acelea cu mult mai valoroase și mai spirituale aflătoare în fiecare din noi. Prin atenția, prin sfatul, prin învățătura, prin pilda ce o dăm altuia, prin cooperarea cu el, ajutăm să se actualizeze potențele spirituale așezate în el și în noi. Iar asupra noastră lucrăm prin disciplinarea purtărilor noastre, printr-o atenție necontenită la tot ce facem și cugetăm, prin binele ce-l facem altora. Nu numai în noi întâlnim pe Hristos, ci și în ființa semenilor. Sfântul Isaac Sirul cere insistent ca rugăciunea să fie însoțită de milostenia și de ajutorul acordat celorlalți. El zice: nimic nu se poate apropia inima mea așa de mult de Dumnezeu ca milostenia, sau de ai ceva mai mult decât ce este de trebuința zilei, împarte săracilor și apoi vino și aduc cu îndrăzneală rugăciunile tale. Cuvântul 23. Sau sprijinește cu cuvântul pe cei întristați și te va sprijini dreapta care poartă toate. Cuvântul 30. Iar Sfântul Simeon, noul teolog, zice: Domnul a primit să ia asupra sa fața fiecărui om lipsit și să se unească pe sine cu fiecare, ca fiecare, văzând pe fratele său ca pe Dumnezeu, să-l primească și să-l socotească ca pe acela și să deșerte avutul său spre slujirea lui, precum și Hristos și-a vărsat sângele său pentru mântuirea noastră. Și iarăși Sfântul Isaac zice: cel ce gândește la Dumnezeu cinstește pe orice om, află ajutor la orice om prin voința ascunsă a lui Dumnezeu. Și cel ce apără pe cel asuprit are pe Dumnezeu ca aliat, iar cel ce oferă brațul său spre ajutorul aproapelui primește brațul lui Dumnezeu în ajutorul său. Cuvântul 23. Aceste citate fac parte din 100 capete teologice și practice, capitolul 96, Filocalia română. Activitatea prin care ajutăm la formarea semenilor și a noastră se cristalizează în virtuți care culminează în iubire. Și acestea sunt propriu-zis etapa necesară prin care trebuie să treacă ființa noastră înainte de a ajunge la iluminare și la unirea tainică cu Dumnezeu. Dar nu se poate face o separație netă între virtuți și activitatea orientată asupra naturii. Semenului nostru trebuie să-i dovedim dragostea și prin munca noastră pentru el, nu numai prin cuvinte. Nu-i poți face un dar, o milostenie, nu-l poți ajuta fără o activitate productivă asupra naturii. Iar pe noi înșine, de asemenea, nu ne putem forma complet și nu ne putem forma armonic dacă n-am participat măcar la o activitate fizică orientată asupra naturii. Și prin aceasta dobândim anumite virtuți de răbdare, de disciplină,
de abnegație. Blondel face distinție între 3 tipuri de activitate. Poet, tipul elementar al acțiunii umane, care constă în a face ceva dintr-o materie. Pratein, asta e în limba greacă, care înseamnă a face, acțiunea prin care facem omul, între ghilimele, exprimăm în natura noastră profundă aspirațiunile noastre esențial umane, modelând membrele noastre, aptitudinile noastre, formând caracterul nostru. Și teorein, adică a medita, a lua în considerare, a teoretiza, contemplația, în care lipsește orice materie pasivă, orice interes, orice scop util, având tocmai de aceea eficacitatea cea mai mare în perfecționarea energiilor noastre spirituale. Dar o separare netă între aceste activități nu are nici când loc. În luarea asupra naturii, omul se și exercită în anumite virtuți, își formează caracterul și, indirect, urmărește un serviciu în favorul semenilor. De aceea, nevoințele duhovnicești nu au nesocotit niciodată lucruri mâinilor ca mijloc de purificare și de călăuzire a omului credincios spre desăvârșire. Și credem că astăzi, când civilizația tehnică a adus o mare varietate de activități noi în legătură cu natura, nimic nu ar împiedica pe omul credincios să-și urmărească desăvârșirea chiar dacă exercită o meserie în legătură cu mașina. Drumul spre desăvârșirea creștină nu exclude niciun fel de muncă, dar cere ca prin fiecare să se urmărească dobândirea virtuților. Nimeni nu trebuie să-și închipuie că munca pe care o face este scop în sine, ci ea are menirea să înfrumusețeze firea cu virtuțile răbdării, ale înfrânării, ale dragostei de semeni, ale credinței în Dumnezeu și, pe rând, să-i deschidă ochii asupra rânduielilor înțelepte așezate de Dumnezeu în toate. Prin aceasta, nu se lasă purta de o curgere întâmplătoare a vieții în timp, ci se străduiește să-i cârmuiască dezvoltarea spre adevăratele ei ținte. Scopul ultim al muncii și al participării la viața lumii nu este atât desfășurarea naturii, cât și dezvoltarea normală a latențelor din om și din semenii lui. Chiar răbdarea necazurilor, care este unul din cele mai importante mijloace ale nevoințelor creștine, avem nu o fugă de viața lumii, ci o persistare în ea. Iar grija de formarea proprie și a semenilor prin împodobirea cu virtuți nu înseamnă o neparticipare la viața lumii, ci cea mai deplină colaborare, dacă omul este o parte din omenire, iar formarea lui e ultima țintă a creației. Dar chiar insul ajuns pe culmile trăirii duhovnicești, când lucrul principal pentru el nu mai este activitatea externă, ci contemplația, exercită o influență asupra dezvoltării lumii, prin atracția și puterea ce o exercită asupra semenilor, ca aceștia să devină, prin aceeași împlinire a poruncilor, prin aceeași lucrare virtuoasă, ca el. El imită pe Dumnezeu care, deși neschimbabil, nu oprește prin această neschimbabilitate dinamismul creației, ci prin impulsul și atracția necurmată exercitate asupra ei îl susține, dându-i ca țintă ideală perfecțiunea sa supremă, care tocmai de aceea este neschimbabil. Ajuns la culmea desăvârșirii, el exercită asupra semenilor un impuls și o atracție
care îi fac să se străduiască pentru a ajunge la ținta ideală, căci cea mai înaltă dintre virtuțile pentru care luptă omul duhovnicesc este iubirea. În iubire este și cunoaștere, iar iubirea de Dumnezeu nu poate fi despărțită de iubirea de oameni. Această bărbăție și adevărată inițiativă pune în viața sa nu acela care crede că este purtat fără libertate de un flux indefinit al lumii, fără nicio direcție, ci acela care cunoaște direcția și ținta desăvârșirii vieții sale și a lumii și știe că prin libertatea sa poate contribui la direcționarea normală a acestei desfășurări, ce înaintează spre iubire și este deci răspunzător de forma spirituală pe care o imprimă vieții sale. Patru. Sfânta Treime, baza spiritualității creștine. Spiritualitatea creștină, având ca țintă îndumnezeirea omului și unirea lui cu Dumnezeu, fără confundarea în el, are ca bază convingerea în existența unui Dumnezeu personal, care este sursă supremă a iubirii iradiante și care, prețuind pe om, nu vrea confundarea lui cu sine, ci menținerea și ridicarea lui într-un dialog etern al iubirii. O astfel de spiritualitate nu poate avea loc acolo unde se afirmă un progres evolutiv al omului în legătură cu o divinitate concepută ca esență impersonală. Acest progres nu poate avea alt rezultat decât pierderea omului în divinitatea impersonală. Dar Dumnezeu personal și deci sursă supremă a iubirii nu poate fi conceput ca o persoană singulară, ci ca o comunitate de persoane în desăvârșită unitate. Iată pentru ce învățătura creștină despre o treime de persoane într-o unitate de ființă e singura care poate constitui baza unei spiritualități desăvârșite a omului, înțeleasă ca o comuniune deplină cu Dumnezeu în iubire, fără pierderea lui în ea. Un teolog catolic, George Coepen, a pus cel mai bine în relief baza trinitară a spiritualității creștine, iar odată cu aceasta și faptul că această spiritualitate a fost păstrată cel mai bine în Biserica Răsăriteană, pentru că aceasta singură a păstrat în modul cel mai nealterat învățătura biblică despre Sfânta Treime și locul central al acesteia în evlavia creștină. El constată că în religiile în care se accentuează în mod unilateral monoteismul nu e loc pentru o astfel de spiritualitate, iar în cele cu tendință panteistă, chiar dacă divinitatea se manifestă într-o pluralitate de zei ca expresie ale forțelor naturii, are loc o falsă spiritualitate sau o iluzorie de săvârșire, adică una care duce în fond la topirea omului în așa zisa divinitate. Pe de altă parte, desăvârșirea spirituală personală a omului, prin unirea veșnic neconfundată cu Dumnezeu, nu poate avea loc decât acolo unde se crede într-o eschatologie eternă a omului, în unirea fericită a lui cu Dumnezeu. Iar o astfel de eschatologie este urmarea firească a Dumnezeului trinitar. Însă unirea omului cu Dumnezeu pentru eternitate e garantată și mijlocită numai acolo unde una din persoanele dumnezeiești s-a întrupat ca om pentru eternitate, manifestând în aceasta iubirea eternă a lui Dumnezeu pentru omul ca om. Coepen consideră că ortodoxia a menținut spiritualitatea proprie creștinismului revelat în Hristos prin faptul că a păstrat taina comunității treimice a persoanelor în Dumnezeu, neslăbită de o filozofie raționalistă care, accentuând mai mult unitatea lui Dumnezeu, a pus în relief mai mult
esența lui. Noi am putea adăuga că tocmai din această accentuare rațională a esenței cele unice a lui Dumnezeu, care încearcă să evite îmbinarea ei paradoxală cu treimea persoanelor, a rezultat și doctrina filioc, a purcederii Duhului din ceea ce au comun Tatăl și Fiul, adică din esența divină, considerând astfel esența drept cauză a persoanei, ceea ce duce în fond la un Dumnezeu impersonal, adică panteist. Dar să dăm cuvântul lui Coebgen. Mistica, spune el, are totdeauna o singură țintă, îndumnezeirea și unirea omului cu Dumnezeu, fără confundarea omului în el, iar aceasta nu se poate înțelege decât din ideea trăimică despre Dumnezeu. În creștinism totul este orientat în mod necesar spre desăvârșirea viitoare. S-a reproșat bisericii că, pe de o parte, ea recunoaște mistica, pe de altă parte o condamnă fără milă, în cazul în care ea trece granița spre panteism. Cum se poate recunoaște însă mistica dacă se respinge panteismul? Iată răspunsul nostru. Mistica creștină nu se bazează pe o predispoziție a omului, care îl mână să se confunde cu divinitatea într-o trăire panteistă a unirii cu ea, ci ea este actualizarea întrupării lui Dumnezeu în credincios. Între conceptul creștin despre Dumnezeu și cel extra-creștin există o deosebire fundamentală. Creștinismul se bazează pe Dumnezeul treimic, deci ireductibil și etern personal sau comunitar personal, nu pe un concept filosofic al unui spirit absolut și deci impersonal. Și e demn de remarcat că și teologia catolică lucrează aproape exclusiv cu conceptul filosofic despre Dumnezeu, prin care evită să se refere nemijlocit la treime a persoanelor. Noi am zice că din această insuficientă distinție între Dumnezeul viu și ireductibil treimic, deci personal al Noului Testament și al Sfinților Părinți răsăriteni și cel al teologiei scolastice impregnată de aristotelism sau din confundarea celui din urmă cu cel al filosofiei în general panteiste, vine și folosirea de către teologia scolastică a aceluiași nume de mistică, exprimând unirea creștinului cu Dumnezeu, termen care, folosit de panteismul filosofic, a dus și la reproșurile ce se aduc acestei noțiuni de către teologii protestanți. Ortodoxia a preferat, cu deosebire în perioada Sfinților Părinți, și în scrisul marilor trăitori ai unirii cu Dumnezeu, să folosească termenii de viață în Hristos, de viață în Duh, de viață duhovnicească, de viață în Dumnezeu, toate între ghilimele, pentru viața creștinului în unire cu Dumnezeu, indiferent pe ce treaptă s-ar afla această trăire. Ea a urmat în această privință exemplul Sfântului Apostol Pavel. Dar Coebgen continuă, Dumnezeu și divinitatea nu sunt aceleași lucru. Când misticul, adică omul duhovnicesc, vorbește de Dumnezeu, el nu înțelege o divinitate metafizică, ens a se, ci gândește la Dumnezeul treimic, care s-a unit într-un mod cu totul neînțeles cu omul și a mântuit pe oameni. Dacă creștinismul are la baza sa credința în Sfânta Treime, spiritualitatea face parte din însăși ființa lui. Mistica, viața în legătură cu Dumnezeu,
viața care are în sine pe Dumnezeu, în diferite grade, am zice noi, nu e un apendice anexat ulterior creștinismului, care s-ar oferi ca o nouă posibilitate unor suflete special înzestrate. Ea ține de însuși actul credinței, care e un act de intrare în legătură cu Dumnezeu, dar care poate fi dezvoltată prin purificarea de patimi, am zice noi. Datorită conceptului său filosofic rațional despre Dumnezeu, care introduce o distanță între Dumnezeu și om, raportul teologiei catolice cu mistica, cu spiritualitatea, am zice noi, este foarte neclar. Învățătura ortodoxă, însă, rămâne fidelă Noului Testament. Nu raționalizează taina lui Dumnezeu cel în treime, ci bazându-se pe experierea lui Dumnezeu care ne se comunică din iubire în Duhul, prin energiile necreate, nu ține pe Dumnezeu nici distant de noi, ca religiile raționalist monoteiste, adică iudaismul și mahomedanismul, nici nu ne duce la contopirea cu el, ca în religiile și filosofiile panteiste, care cunosc ca unică realitate o esență de un fel sau altul. Ca exemplu de falsă sau amăgitoare spiritualitate sau mistică, proprie filozofie panteiste, care nu promite ființei umane altceva decât contopirea în divinitatea impersonală, Coebgen dă următorul citat din Plotin. El, misticul, nu vede doi și văzătorul, contemplativul, nu distinge doi, nici nu își reprezintă doi, ci el devine un altul și nu mai este el însuși. Și el, ajungând de acolo, nu-și mai aparține sieși, ci aparține aceluia și este una cu el, punctul central unit cu punctul central. Și Coebgen comentează acest loc zicând: Plotin ne arată aici esența misticei neoplatonice, al cărei fundament este de necontestat, întrucât esența lui Dumnezeu e cugetată ca pură idee și e pusă pe același plan cu categoriile spiritului uman și în relație cu el. Apoi Coebgen dă un citat din Sfântul Simeon, noul teolog, care menține pe omul duhovnicesc necontopit în actul vederii, contemplării Sfintei Treimi. Ce buze ar putea descrie ce s-a petrecut cu mine și ce se petrece în fiecare zi? Ba chiar noaptea și în mijlocul întunericului văd, cutremurat, pe Hristos deschizându-mi cerul și privesc cum El însuși mă privește de acolo și mă vede aici jos împreună cu Tatăl și cu Duhul în de 3 ori sfânta lumină. Căci una este această lumină și totuși se află în 3, și lumina este una și aceeași și totuși în 3 chipuri, deși e numai una. Și ea luminează sufletul meu mai strălucitor ca soarele și inundă Duhul meu acoperit de întunecimi. Și s-a petrecut această minune cu atât mai uimitoare, cu cât a deschis ochiul meu și mă ajută să văd. Și ceea ce a văzut este El însuși, căci lumina aceasta dă celor ce privesc să se cunoască pe ei înșiși în lumină și cei ce văd în lumină îl văd iarăși pe El, adică pe Dumnezeu, căci ei văd lumina Duhului și întrucât îl văd pe El, văd pe Fiul, iar cine s-a făcut vrednic să vadă pe Fiul, vede și pe Tatăl. Acest citat este luat din prefața la prima ediție a cărții lui Coebgen, Die Gnosis der Christentums, Salzburg, 1939. În opoziție cu Sfântul Simeon, Coebgen arată cum revenirea Occidentului creștin la conceperea raționalistă a lui Dumnezeu, slăbind accentul pus pe Sfânta Treime,
deci pe caracterul personal comunitar al lui Dumnezeu, l-a dus la reînnoirea falsei mistici, a confundării contemplativului cu divinitatea impersonală. În Sfântul Simeon, zice Coebgen, avem cazul unei mistici sau spiritualități, am zice noi, explicit trinitare. Dimpotrivă, mistica occidentală, sub influența neoplatonismului, a aruncat, cel puțin în exprimare, pe ultimul plan, mistica, adică spiritualitatea trinitară. Simeon este un mistic, adică om duhovnicesc, trinitar, pentru că el stă în tradiția bisericii răsăritene. Teologia mistică occidentală, spre paguba ei, a trecut aproape în întregime cu vederea legăturile ei cu această tradiție și a văzut în Eckhart sau în mistica spaniolă punctul culminant al cugetării mistice în general. Gândul la Sfânta Treime trece aici pe ultimul plan, când Eckhart zice: dacă voie să cunosc pe Dumnezeu fără mijlocire, trebuie ca eu să devin El și El să devină eu. Influența lui Plotin este de necontestat. În ce constă, se întreabă din nou Coebgen, deosebirea între mistica lui Eckhart și cea a lui Simeon? Pentru Eckhart, treimea există ca unitate a persoanelor. El vede numai un lucru, divinitatea. Dimpotrivă, Simeon vede persoanele în diferențierea lor. El vede pe Tatăl, în primul rând, ca Tată și pe Fiul ca Fiu. În această constă marea deosebire între mistica, viața duhovnicească, răsăriteană și mistica apuseană. Mistica apuseană este sub influența lui Plotin, rămânând monoteistă în sensul strâmt. Ea vede de fapt treimea, dar numai ca unitate a persoanelor în dumnezeire. Chiar mistica noastră catolică modernă, preocupată de Hristos, vorbește, precum se știe, aproape numai de Mântuitorul divin, ceea ce înseamnă că ea vede în Hristos numai pe Dumnezeu în îndumnezeirea Lui. Biserica de la început și cu ea Simeon vedea dimpotrivă în Hristos ceva mai mult, vedea în el pe Fiul. Noi ne-am închis pentru un fapt care era decisiv pentru biserica de la început și prin care se deosebea de monoteismul iudaic. Am pierdut simțul pentru viața trinitară a lui Dumnezeu, pentru reciproca întrepătrundere și pentru referirea persoanelor dumnezeiști una la alta. Pentru Vechiul Testament Dumnezeu era în orice caz măcar Iahve, Domnul oștirilor, Stăpânul atotputernic. Pentru noi, dimpotrivă, Dumnezeu a devenit aproape numai un concept spiritual gol de conținut. Cine vrea să încadreze problema divină în planul rigid al unei doctrine a categoriilor sfârșește la urma urmelor în panteism. Căci acela preface pe Dumnezeu într-o esență, iar esența fiind supusă unor legi cunoscute de noi, nu se mai deosebește de esența generală a unei unice realități. Dogma treimii se află însă în afara formelor categoriale ale gândirii, depășindu-le într-o atitudine și cunoașterea credinței, care se deschide taina realității, mai presus de orice logică simplificatoare. De aceea, misticul trinitar, omul duhovnicesc care crede în Sfânta Treime și se află în relație vie, personală cu ea, se află și el în afara pericolului de a cădea în panteism. Dogma Treimii însă își ridică pe gânditor într-o altă ordine spirituală, care îl păzește de la început de această concepție panteistă. Dogma Treimii ridică pe credincios în legătură vie cu comunitatea tripersonală divină
menționându-l chiar prin aceasta și pe el ca persoană neconfundată în divinitate, dar întărită și păstrată pe veci, prin iubire, în caracterul ei de persoană. Dar există și o altă alternativă pentru mistica occidentală, lipsită de relația vie cu persoanele Sfintei Treimi. Întemeindu-se pe argumente mai mult raționale, zice în aceleași pagini Coebgen, deci pe considerații de la distanță, că Dumnezeu trebuie să fie un Dumnezeu iubitor și deci că trebuie să fie la rândul său iubit. Ea devine o trăire închisă în subiectivitate, un sentimentalism neancorat în experiența nemijlocită a lui Dumnezeu. La aceasta duce absența în teologia occidentală a doctrinei energiilor necreate ce vin în noi, absență care stă în legătură cu conceperea lui Dumnezeu mai mult ca esență decât ca comuniune iubitoare de persoane. George Coebgen nu se sfiește să vadă începutul de plin sistematizat al acestei înțelegeri filosofice nebiblice, esențialiste și impersonale sau netrinitare a lui Dumnezeu, chiar la Toma de Achino, care, potrivit afirmațiilor autorului, a suferit o profundă prăbușire la sfârșitul vieții sale, datorită faptului că tot ce scrisese mai înainte i-a părut ca nesatisfăcător. Poate va veni o zi, și noi am dori să o vedem cât mai curând, când teologia va lua așa de mult în serios acest eveniment din viața Aquinatului ca orice altceva din ea. În orice caz, aceasta ar contribui în mod esențial să aducă acea cutremurare în activitatea științific-teologică care se leagă de cele mai bune tradiții ale unui Pavel, Augustin, Pascal sau Newman. Pentru această schimbare, Coebgen socotește necesară întoarcerea la o cunoaștere a lui Dumnezeu bazată nu pe legile unei rațiuni deductive, ci pe experierea reală a lui sau a puterii lui lucrătoare în noi. În aceasta constă gnoza creștină, deosebită de gnosticismul păgân, care e în fond panteist și nu cunoaște prin experiere pe Dumnezeul cel transcendent, care vine în noi prin harul iubirii lui. Gândirea noastră de azi s-a obișnuit atât de mult să identifice logica cu rațiunea, încât ea judecă corectitudinea oricărei gândiri după măsura în care ea corespunde cu legile logicii. În realitate însă, logica presupune doctrina despre idei a lui Platon sau unitatea conceptului lui Aristotel. Pentru această doctrină a ideilor nu e însă loc în Biblie, căci aici toată gândirea e preocupată nu de idei, ci de persoană. E existențială, iar persoana este infinit mai mult decât ideile prin caracterul ei indefinibil, viu, pasionant, mereu nou și însetat de o relație vie și iubitoare cu alte persoane. Numai persoana mă încălzește cu adevărat. Ideile sunt numai niște produse parțiale ale persoanei, mijloace de comunicare nedeplinite între persoane, iar însetarea persoanei după relații nesfârșite cu alte persoane implică atât veșnicia persoanelor, cât și sursa acestei veșnicii a lor într-o comunitate supremă de persoane. Am putea sistematiza, completa și adânci cele spuse de Coebgen în următoarele. 1.
Numai o comunitate desăvârșită de persoane supreme poate hrăni cu iubirea ei nesăvârșită și perfectă setea noastră de iubire față de ea și între noi. Hrănirea aceasta nu poate fi numai gândită, ci și trăită, căci iubirea nu se mulțumește să fie numai gândită, ci e dornică să se dăruiască, să primească și să fie primită. Un Dumnezeu monoteist, în sens strâmt, trebuie considerat ca închis și satisfăcut în sine, fapt care ar corespunde cu o perfecțiune, pe care însă noi nu o putem înțelege, odată ce e lipsită de iubire. O esență panteistă se revarsă sau se dezvoltă în alte și alte forme, în mod involuntar. Mai exact, nu se revarsă și nu se dezvoltă propriu-zis, pentru că nu poate ieși din sine sau din formele ce țin esențial, monoton și involuntar de ea însăși. În concepția panteistă, persoanele, dacă apar și ele, nu au valoare supremă și netrecătoare, deci nici iubirea dintre ele. Esența, fiind în ea însăși lipsită de iubire, odată ce iubirea înseamnă dăruirea conștientă și voluntară între persoane sau dăruirea de sine a cuiva, altcuiva, din veci, n-ar putea să producă iubirea cândva ulterior, deci nici persoanele. Iubirea neîncepută, eternă, presupune că Dumnezeu este o unitate desăvârșită a ființei divine, dar în același timp este treime de persoane din aceeași eternitate. Iar, ca iubire desăvârșită, treimea dumnezeiască se poate dărui și altor persoane, însă numai dacă voiește. Ea nu e silită să se reverse în părute și trecătoare alterități, care nici n-ar avea de altfel rost, lipsite fiind de o valoare reală și netrecătoare. Dar pentru revărsarea ei liberă înființează alte persoane, nu infinite în esență, căci aceasta ar însemna infinita revărsare sub forma acelor persoane. Dar, în alt fel, ea le poate împărtăși treptat din infinitatea vieții și iubirii sale, îndumnezeindu-le. Iar aceasta nu o poate face decât unindu-le real cu sine prin iubire, făcându-le să experieze în mod real iubirea lui. Numai așa se manifestă o libertate și o iubire în existență, fără de care totul apare fără nicio noimă. Iubirea din comunitatea supremă își produce astfel o nouă formă a manifestării sale. Deci, pe de o parte, nu e totul una în existență, dar nu sunt nici despărțiri de netrecut în ea. Persoanele create și deci finite se pot bucura de infinitatea iubirii și vieții dumnezeiești sau de unica și suprema sursă a vieții și iubirii, adică de infinitatea acelor surse, într-un progres infinit al lor, în îndumnezeire, fără de care existența și năzuința lor nesfârșită nu ar avea rost. Ele devin părtașe la acea viață și iubire infinită în mod treptat, datorită faptului că infinitatea iubirii și vieții divine li se comunică respectându-se libertatea ambelor părți, ceea ce face ca ființele finite să poată aduce și ele contribuția unui efort propriu la creșterea lor, ca această creștere să fie o creștere reală. 2. De aceea, trăimea iradiantă prin iubirea ce este proprie nu poate fi trăită și cugetată fără energiile ei necreate în grade mereu sporite. Iubirea se caracterizează prin acest paradox. Pe de o parte, unește subiectele ce se iubesc, pe de altă parte nu le confundă.
Iubirea duce un subiect spre altul fără să le confunde, căci în acest caz iubirea ar înceta. Ea ar ucide persoanele ce se iubesc, nu le-ar asigura existența netrecătoare. Paradoxul acesta nu se poate explica altfel decât prin iradierea iubirii, ca energie ce se comunică de la o persoană la alta, fără ca ele să se epuizeze în această comunicare. Iubirea nesfârșită și necreată a sursei necreate de iubire nu se poate comunica decât ca energie necreată. Dar în comunitatea eternă și desăvârșită a iubirii, subiectele își comunică ființa însăși, fără ca ele însele să se confunde. Aceasta arată că subiectele sunt pe planul suprem tot așa de valoroase și de indestructibile ca și ființa lor. Numai așa iubirea lor e cu adevărat desăvârșită. O ființă eternă care ar da naștere ulterior unor persoane ar reduce valoarea persoanelor și le-ar acorda o existență trecătoare, iar aceasta ar face din iubirea însăși ceva de un plan secundar, ceva supus unor legi de evoluție ce-i sunt superioare. Pe de altă parte, niște persoane existând etern, fără o unitate de ființă, ar supune iarăși iubirea unei evoluții, deci i-ar da un rol de al doilea plan, ceea ce ar face din nou persoanele fără rost suprem. Pe planul suprem dumnezeiesc, deosebirea între ființă și energie e depășită într-un mod neînțeles de noi. Însăși ființa e energie, fără a înceta să fie ființă inepuizabilă. Ființa însăși e o energie comunicantă, dar e comunicantă pentru că ea este a persoanelor supreme. Persoanele își comunică ființa ca pe o energie, își comunică toată ființa, toată fiind o energie ce se comunică de la persoană la persoană. Iubirea lor fiind desăvârșită, ființa lor iradiază întreagă de la una la alta. Noi nu putem trăi în energia ce ni se comunică de la Dumnezeu, toată ființa divină. Ea e inepuizabilă, însăși energia ce ni se comunică din acea sursă, fiind dintr-o sursă infinită, este dintr-un plan transcendent nouă, ființe aduse la existență în timp, printr-un act creator al lui Dumnezeu, deci ființe finite. 3. Dar comunitatea treimică a persoanelor dumnezeiești, structură dinamică a iubirii nesfârșite, nu e o iubire uniformă a celor trei persoane între ele, ci o iubire de tată, de fiu și o comunicare ipostaziată între ele, în persoana Duhului Sfânt. Iubirea nu e uniformă. Dacă n-aș avea pe celălalt ca un alt fel decât mine, dacă nu mi-ar da o iubire altfel decât a mea, nu m-ar interesa prea mult. Fără aceste calificări deosebite, iubirea divină, deși infinită, ar avea ea însăși ceva monoton în ea. Afecțiunea unui tată desăvârșit față de un fiu desăvârșit e altceva decât o afecțiune pur și simplu între o persoană și persoană în general. Nu există afecțiune monotonă și uniformă, pentru că persoanele însele nu sunt uniforme. Tatăl iubește pe fiul cu o simțire părintească infinită, mângâindu-l cu sensibilitatea nesfârșită a unui tată desăvârșit. Iar fiul răspunde acestei iubiri părintești cu simțirea fiască a celui ce se simte mângâiat de tatăl desăvârșit. Nici nu știm dacă două iubiri uniforme ar mai fi iubiri.
însă sensibilitatea Tatălui față de Fiul ia chipul ipostatic mângâietor al Duhului Sfânt. Tatăl se bucură împreună cu Duhul de Fiul. Dar această mângâiere ipostatică a Tatălui, îndreptată spre Fiul, face și pe Fiul să răspundă cu o simțire intensificată a iubirii Tatălui față de el, fără ca sensibilitatea mângâietoare a Tatălui față de Fiul să devină proprie Fiului, căci în acest caz ar simți și el o iubire paternă față de Tatăl, confundându-l cu el. El răspunde cu sensibilitatea lui filială, provocată și de Duhul Sfânt, dar fără ca sensibilitatea lui filială să se confunde cu sensibilitatea paternă sau să ia forma unui al patrulea ipostas, căci aceasta ar deschide seria unei înmulțiri la infinit a ipostasurilor dumnezeiești. 4. Dumnezeu, vrând să întindă treptat darul iubirii sale infinite la alt ordin de subiecte conștiente și anume create, vrea să întindă această iubire în forma ei paternă, ca față de alți fii uniți cu Fiul Său. De aceea, după crearea omului, voiește ca Fiul Său să se facă om, pentru ca iubirea sa față de Fiul Său, devenit om, să fie o iubire care se îndreaptă spre orice față omenească, asemenea celei a Fiului Său. În Fiul întrupat, toți suntem înfiați de Tatăl. Propriu zis, chiar prin creație, Dumnezeu a făcut pe om ca pe un chip al Fiului Său, sau ca Fiul Său să se poată face și om. Dumnezeu Tatăl ne iubește în Fiul Său pe toți, pentru că Fiul Său s-a făcut fratele nostru. Dumnezeu Fiul ne arată astfel și El dragostea sa de frate suprem. E o nouă formă a dragostei lui Dumnezeu față de noi, dar dragostea Fiului față de noi nu e despărțită de dragostea Tatălui față de noi, ci în dragostea Lui de frate face să se reverse dragostea Tatălui peste noi, sau și dragostea Lui față de Tatăl în noi. Tatăl primește în noi alți fii iubitori și iubiți, pentru că Fiul Său s-a făcut fratele iubitor al nostru. Însă odată cu dragostea Tatălui față de noi și cu dragostea noastră față de Tatăl în Hristos, se revarsă peste noi dragostea paternă în forma Duhului Sfânt revărsat peste Fiul Său, iar noi răspundem acestei iubiri a Tatălui provocați de aceeași sensibilitate mângâietoare a Duhului împreună cu Fiul. Dacă nu s-ar fi întrupat Fiul ca om, nu s-ar revărsa în noi dragostea Tatălui, care din Hristos ca om trece și la noi. Prin Fiul întrupat iradiază în umanitate și în lume Duhul Sfânt, ca dragoste a lui Dumnezeu față de noi și a noastră față de Dumnezeu. Duhul aduce în creațiune viața și iubirea intertreimică, ridică creațiunea în planul iubirii intertreimice și al îndumnezeirii. Epicleza Duhului Sfânt în Euharistie, spune Coebgen, nu are numai scopul să prefacă exterior pâinea și vinul în trupul și sângele Domnului, ci să introducă viața dumnezeiască în creațiune. Biserica răsăriteană nu vede conceptualul, ci procesul însuși, realitatea religioasă. Ce este pentru ea Euharistia? Prefacerea pâinii și vinului în trupul lui și sângele lui Hristos? Desigur, este și aceasta, dar pe planul din față se află pentru ea nu prefacerea,
și îndumnezeirea naturii, îndumnezeirea creaturii, În adâncurile Duhului se săvârșește unirea între Dumnezeu și lume. Sacramentul este punctul în care se săvârșește pătrunderea celeilalte lumi în cea noastră de aici. Iar aceasta este opera Sfântului Duh. De aceea cheamă biserica în toate slujbele ei de sfințire pe Duhul Sfânt. Prin Duhul Sfânt noi suntem ridicați în lumea dumnezeiască sau lumea dumnezeiască pătrunde în noi. Aceasta ne preschimbă, cu aceasta începe lucrarea în dumnezeirii noastre. În aceasta constă spiritualitatea ortodoxă sau viața noastră duhovnicească.